Mai numărul dat. Tuturos, a? Da, pauciuc. Seria. Pe Ce avem noi aici? Ce? Bebică, ia vină încoa! Domnul Bebică! Jerry, mai 2 secunde. Ne-am și lăsat, Aia mai trebuie să descrie. am lăsat și la martoră și la... Sau un Scorpio cu amortizor? Un scor... Nu e, s-ar putea să e Beretta, Cătălina, ăla. Pus așa. Hai să vedem. Dacă nu vă dați mai bine, stai așa și... Lateral. E bine, mă, e bine. Exact cum mergi până la Academie, că ți-a dat arma și a trebuit să o pui până la dată. Nu, s-a pus. Nu, mă, că îți trebuie ceva... Nu, dar oricum trebuie...